Având în vedere evenimentele seismice petrecute în județul Gorj, Universitatea Constantin Brâncuș din Târgu Jiu a organizat astăzi un program de instruire a studenților și angajaților cu privire la comportamentul ce trebuie adoptat în eventualitatea producerii unei situații de urgență. Prin sprijinul reprezentanților ISU Gorj, au avut loc activități de informare și instruire aferente campaniilor de pregătire a populației în domeniul situațiilor de urgență. Astăzi, la Universitatea Constantin Brâncuș din Târgu Jiu, desfășurăm o campanie de informare și instruire a personalului angajat și a studenților, activitate pe care o desfășurăm împreună cu partenerii noștri de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență. Campanie de informare și instruire care are drept scop pregătirea studenților și personalului angajat pentru a-și dezvolta capacitatea de reacție în caz de dezastre naturale sau mai exact în caz de cutremure, pentru că am observat că personalul universității n-a fost tocmai pregătit pentru a reacționa în mod corespunzător la cutremurele care au fost în ultima vreme. Studenții au fost în vacanță atunci când s-au produs cele două seisme de magnitudine mai mare, dar acum studenții au revenit. Din săptămâna aceasta noi desfășurăm activitățile față în față și atunci trebuie să-i pregătim și pe aceștia, și pe dascăli, dar și pe ceilalți angajați ai universității, cum să reacționeze în astfel de situații. Am constatat că toată lumea s-a îmbulzit pe scări, a luat-o la fugă pe scări și atunci, considerând că nu acesta este cel mai bun mod de reacție, i-am adus pe specialiștii de la ISU să ne învețe, să ne instruiască cum trebuie să acționăm în astfel de situații. Deci stâlpii sunt construiți cu o structură metalică foarte rezistentă, adică pe ce, o chestiune metalică care îi zice cruce de Malta în limbajul constructorilor, cu armătură și de sus până jos cadre și stâlpi. Aș vrea să particularizați de ce. În această clădire nu suntem doar într-o singură, adică ca într-un apartament, adică un tip într-o cameră, doamna în bucătărie și așa mai departe. E vorba de studenți sau cadre didactice care își desfășoară activitățile în săli de curs de 30, 40, 50, 60 de ocupanți ai spațiului respectiv. Cum trebuie să se comporte ei? Adică cum putem să-i determinăm să nu intre în panică? Vorbeam de acea panică, clădirea nu este foarte înaltă, este S plus P plus 4, deci ar fi 4 etaje, se comportă bine la cutremur, noi am văzut-o, am simțit-o, fiecare a reacționat în felul specific. Dar aș vrea să particularizați totuși... Da, este foarte bine să discutăm despre acest aspect, pentru că sigur, cu siguranță nu ne vom putea adăposti toți sub tocul de la ușă. Dacă ne aflăm într-o instituție sau ne aflăm la școală, trebuie să avem mare atenție la elementele care, prin balans, ar putea desprinde și ne-ar putea răni. Ne putem adăposti foarte ușor sub o masă, sub o bancă, dacă suntem în bancă, pentru a ne feri cumva de bucățile de tencuială sau lustrele care ar putea să cadă și să ne rănească. Dacă nu avem nici această posibilitate, ideal este să ne lipim de un perete pe care nu sunt agățate obiecte și să stăm lipiți de perete până când trece cutremurul. Panica este cel mai mare dușman în cazul producerii oricărei situații de urgență, iar orice discuție pe care am avea-o și orice exercițiu pe care l-am face, cu siguranță nu se va compara cu o situație reală. Însă, dacă avem cunoștințe minimale de comportare în orice situație de urgență, în momentul în care suntem puși în fața faptului împlinit, cunoștințele ne vor veni în subconștient una după alta și le vom putea pune în practică. Ideal este doar să ne informăm. Astăzi am desfășurat o acțiune de informare preventivă în rândul angajaților și studenților din cadrul Universității Constantin Brâncuș. Este esențial să avem deprinderile necesare și să adoptăm comportamentul corect atunci când se produce o situație de urgență. Pentru că s-au produs două cutremure majore în județul Gorj și bineînțeles că s-a instalat panica, cum este oarecum normal într-o astfel de situație, am ales ca astăzi să purtăm discuții despre cum să ne comportăm într-o astfel de situație, precum și în alte situații de urgență.
Mai mult, săptămâna viitoare se va desfășura un exercițiu de simulare a modului de reacție în timpul unui cutremur, la care vor participa angajații Inspectoratului pentru Situații de Urgență Gorj, studenți și angajați ai Universității Constantin Brâncuș din Târgu Jiu. De asemenea, nu acesta este singurul eveniment, pentru că împreună cu reprezentanții ISU, săptămâna viitoare vom avea și exerciții de simulare la dezastre și mai exact la cutremure, tocmai pentru a deprinde această abilitate de a reacționa rapid, sigur și conform cu normele și cu recomandările specialiștilor, nu așa cum știm noi, cum am citit pe net, pe Facebook, pe TikTok sau pe alte surse de informare care nu sunt cele mai bune tot timpul.